episod. De data asta mi-am descărcat un joc care se numește The Target. Poate mă întrebați de ce am atâția bani, mi-am băgat hack și nu m-a costat nimic. Și am toate armele. Să stați puțin. Bag mitraliera, adică minigunul. Și asta. Nu știu cum se numește arma asta, dar rankul, să nu credeți că l-am făcut. Am cumpărat cu gold și nu mi-a scăzut deloc. Deci, în mare parte e foarte fain cu hack. Uitați cum se învârte dacă nu ține apăsatul. Mă scuzați, a fost lag. Ce e punctul ăsta? Deci, cum vedeți, tot distruge minigun. Tot distrugem cu minigun. Și cu asta iarăși. Aproape că am aruncat în apă. Să vedem dacă pot arunca aici. Pat! Luați așa la mure. Am grenări multe. Ce mai trebuie? Nimică. Ce bă? Puh, ce mult sus. Unul mai urât ca altul. Cu hack-ul am bătut vreo 3 boss. Primul, al doilea și al treilea, parcă. Și în greu l-am bătut pe al doilea. Și mai greu l-am bătut pe al doilea. Și m-am dus pe primul și pe al treilea. Hai că fac. Este fain, foarte fain jocul. Dacă vreți, vi-l puteți descărca de pe Magazine Play. Este gratis. Nu am nevoie de astea că mă deranjează în toate. Deci nu-mi trebuie. Am mitraliera. Adică minigunul. Adică merge de rupe. What? Ce de când? Pe toți mă norocesc. Știa arma mea altă. Armă albă. Armă gri. Înapoi cu minigunul. Mamă, da, prea mult suruți. Zristos. Jet. Ești acasă. Ceapă. Da. E câine, că mi-am și eu câinele. Cât l-am câștigat? Nu mă trebuie. Banii nu credeți că, să știți, nu cresc banii, dar nici nu mi scad. Asta este hard.
Și am revenit, am avut ceva treabă, dar am revenit. Mergi bine. Gata. Gata. Ce nu-mi place nivelul ăsta? Să prind numai să mă mai văd acolo. Dacă se rupe la ceare. De asta m-am spărat. Jos, ai căzut jos, stai. What? Nu are. Era ceva lag. Muriți odată. Murică. În sfârșit. Maxim. De puine. Băti. O să nu-mi plac. Da. Îi voi lăsa pentru că nu. Îmi pare rău pentru ce se aude, dar trece de afară pe afară o mașină și încercați să nu auziți. Mai dați așa, mure. Stoc. Gata. Încă o misiune terminată. Încă un video făcut. Dar cred că voi mai face un video, nu știu, nu cred. Pentru că oh my god. What? Iau arma. Ferată. Uite încolo din minigun. Oh, ce fac cu el. Ai de cap. Ce să fac din el, frate?
Pentru că, da, numai când vin totul nenorocesc. Așa ce încerc din chip. Da. Mor, yeah. Ram-pa-pa-pam, ram-pa-pa-pam, ram-pa-pa-ram-pam-pam. Pam-pam. Gata. A fost ușor. Nu țin știu ce, dar mi-a plăcut. Să cum să sari să niște. Să vedem. Rata norocului. Rata prostului. Că niciodată nu nimerește ceva bun. Ce în rank. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 11 minute. Hai că fac 15. 3. Măcar un rank. 2. Nici un cui. Sau de-abă 2. Până o dată. Ne. Da, stele. Как не стрелял. Стоп, пистол. Бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум. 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 Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум. Boom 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 boom. Boom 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 boom. Boom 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 boom. Boom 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 boom. Boom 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 boom. Gata. Holy fuck. Gata, nu fac foarte lung pentru că asta nu ai cine știe ce, la infinit, nu credeți? Nu știu cum se zice, sau nu știu cum se zice pe engleză. Până în 45 și ce am învățat. Deci tu cu ale și ăsta vin din 2, 3, 4 părți vin. Să nu credeți că deodată. Și la revedere.